buni. Pentru astăzi, ziua de duminică, vă propun ponturile mele pentru bilet la pariuri. Pe biletul de ieri am pierdut biletul, chiar două bilete v-am propus ieri, amândouă au fost pierzătoare. La primul bilet am jucat PSG să o învingă pe Lille. PSG a jucat destul de bine, a avut posesie, a dominat. Cei de la Lille au dat un gol repede în prima repriză, iar apoi PSG nu a putut să marcheze nici măcar o dată. Ce naiba să mai... Neymar a luat și roșu, deci de-abia a revenit pe teren și deja e roșu. Deci jucătorul ăsta e terminat total. A avut talent uriaș, dar iată cum și lirosește. Și a mai pierdut pe al doilea bilet, jucasem Lazio să marcheze două goluri. La Juve cu Torino am jucat 2-5, jucasem culmea. La Lens cu Lyon am jucat 3+, nici acolo nu s-au dat 3 goluri. Multe echipe vin obosite după perioada asta super aglomerată. Pentru primul meci o să joc din Anglia, Newcastle cu Tottenham. Newcastle echipă mult mai jos, pe la retrogradare, una dintre cele mai slabe echipe. Acum nu a avut 3 egaluri cu West Brom, cu Aston Villa acasă, cu Wolves acasă, goluri destul de puține, 1-1-1-1 și un 0-0 cu West Brom. A pierdut cu Man United 1-3, a pierdut cu Brighton 0-3, o echipă mai bună teoretic, dar și ei foarte slab per total. Se vede că nu e cine știe ce antrenor, l-a văzut cu o echipă cât de cât slăbuță în care stă doar în Harry Kane și Hemmingson. Au legat 3 victorii cu Burnley, cu Fulham 1-0, Crystal Palace. Apoi a venit o înfrângere 1-2, apoi a venit o victorie 2-0, de regulă Tottenham nu a marcat foarte multe goluri. 2 a avut doar cu Burnley, a dat 4 goluri, cu Crystal a dat iar 4 goluri. Tottenham care, adică dacă dă 1-2, după aia Mourinho îi bagă în apărare și aia e. Clasamentul spune clar, Tottenham cât de cât este aproape de Liverpool, la doar un punct, obiectivul lor ar fi locul 4. Newcastle un pic deasupra retrogradării, cu 7 egaluri. Tottenham a dat 49, deci cam același număr de goluri cât a primit Newcastle. De primit o defensivă destul de ok, 30 de goluri, prea multe, o să joc total goluri oaspeți. Oaspeții marchează 1-3 goluri, la o cotă de 1-31. Păi următorul meci o să joc din România, din Liga 1, FCSB cu Universitatea Craiova. FCSB o echipă foarte puternică, acum pare cam primul an după vreo 4-5 ani în care tot timpul a fost acolo în spatele CFR-ului. În acest an, în sfârșit, pare că FCSB i-a luat fața și este într-o serie bună. Are 5 victorii la rând, cu Chindia Târgoviște, 2-0 cu Botoșani, 1-0 cu Gazmetan, cu Tarad 1-0, cu CFR 3-0. Iată, vedem 5 victorii fără să primească gol. Vedem că a întâlnit echipe mai defensive, Gazmetan, UTA, Chindia n-a marcat decât un gol. Deci nu putem să zicem că marchează foarte mult. Craiova așa e o echipă care în ultima vreme și-a reglat defensiva și Craiova a câștigat 4 meciuri cu Chindia, cu Botoșan 1-0, 2-0 Gazmetan, 2-0 cu UTA. De regulă nici Craiova nu a excelat la capitolul goluri, n-a dat prea multe. Este o echipă solidă totuși defensiv. Craiova în sezonul ăsta nu prea în ultimul meci cu FCSB a pierdut 0-2 fără drept de apel în 18-12 în decembrie, când i-a bătut FCSB foarte clar. Apoi în anul ăsta, în 2002, victorie, egal, victorie, are victorie vreo 6-7 victorii și un egal în ultimele 8 meciuri. Deși Craiova cât de cât bunicică, dar totuși FCSB în ultimele meciuri directe, FCSB a câștigat de 4 ori, o singură a câștigat Craiova 2-1 și acolo a fost destul de mare șansă. FCSB a avut foarte multe ocazii în 12-7. Normal, FCSB totuși un lot mai bun, Tănase, Octavian Popescu cu Olaru. FCSB-ul a impresionat în ultimul meci cu CFR Cluj când a dat 3 goluri. O să joc pe FCSB că va câștiga oricare din reprize, cotă de 1.74. Și următorul meci o să joc din Spania, Sevilla cu Atletico Madrid. Atletico Madrid pe locul 1 în Spania, acesta este singurul lor obiectiv, au fost eliminați din Champions de către Chelsea. În campionatul Spania au avut foarte multe victorii, un parcurs foarte bun. Atletico i-a bătut pe Bilbao, aia durată a făcut un egal cu Real Madrid, echipa cu care se bat pentru titlu, spun eu. Și Barcelona este acolo aproape. Atletico a mai făcut un egal cu Getafe în deplasări, dar era meciul acela cu Chelsea în Champions League, unde a pierdut. Acum gata, au fost eliminați de Champions, concentrarea lor va fi doar pe campionat. Ăsta este obiectivul. Eu cred că Atletico la Sevilla care e pe locul 4, echipa relaxată, care nu mai are probleme de a obține locul 4, echipa de pe 5 e la vreo 10 puncte în spatele lor. Sevilla a mai pierdut cu Barça acele două meciuri, în Champions League au fost eliminați de Dortmund, au avut un egal 2-2 cu Dortmund acolo în deplasare și au pierdut calificarea, au mai avut două victorii cu Betis, cu Elche 1-0, 2-0, destul de puține goluri și ei, cel mai probabil un meci închis aici, un meci de puține goluri, dar cred că Atletico, eu zic că Atletico scoate măcar un egal aici, o să joc, X2 la o cotă de 1.47. În supercotă la Superbet. Cu aceste trei meciuri facem un bilet de cotă 3.35. Asta e biletul meu pentru duminică. Mersi de atenție. Bat la pariuri.